Gata? Bună ziua! Vreau să vă spun mai multe lucruri, să vă răspund de la întrebări, n-am mai făcut-o de mult. În primul rând vreau să vă anunț proiectul Străzi Deschise, pe care o să-l lansăm în 29 mai, adică weekendul viitor. E vorba, le aveți aici, de 7 zone din București, din centrul Bucureștiului. În special vedeți aici Bulevardul Chiselev, care se continuă cu Calea Victoriei până la Dâmbovița. Aceste zone vor fi deschise în fiecare weekend până în 17 octombrie. Deci sâmbătă de la ora 11 până duminică la ora 21. În primul rând este o invitație pentru bucureșteni de a ieși în aer liber. Este un model pe care orașele occidentale l-au experimentat. În al doilea rând vrem să dăm posibilitatea comunităților locale din aceste cartiere de a organiza evenimente pe spațiul public. Și în al treilea rând este un test pentru un program mult mai amplu pe care vrem să-l facem anul viitor, în care să nu deschidem doar zone centrale, ci să deschidem zone din cartiere. Vreau să menționez că propunerea a venit de la Asociația Arcen. După cum știți, am furat pe președintele asociației, l-am făcut șef la administrația monumentelor, dar Asociația Arcen continuă să fie activă și să propună lucruri interesante, cum este asta, cum este catalogul zonelor construite protejate. Pentru moment nu organizăm evenimente. Suntem încă într-un context de pandemie. În funcție de cum evoluează situația, eventual vom reevalua. În al doilea rând vreau să vă anunț că am lansat în consultare publică caietul de sarcini pentru planul integrat de calitate a aerului. Ne dorim foarte tare, avem o problemă mare de mediu cu poluarea aerului, pe care o cunoaștem cu toții, o cunoaște Comisia Europeană, suntem în două proceduri de infringement, cunoaștem cu toții decizia Curții de Justiție a Uniunii Europene. Noi, în momentul acesta, funcționăm pe un plan din 2018, de care Curtea de Justiție a spus că e nefuncțional și știam cu toții că este, care la rândul său se bazează pe un studiu din anul 2014 care se referă la poluarea din 2013. Deci avem nevoie, pe de o parte, de un studiu pe care să ne spună care sunt nivelurile de poluare și care sunt poluanții atmosferici la nivelul anului 2021. Este o licitație, vrem să vorbim cât mai mult de această licitație, pentru că ne dorim ca cele mai bune companii de evaluare a mediului din Europa să participe la această competiție, astfel încât planul pentru îmbunătățirea calității aerului să fie real, efectiv și chiar să rezolvăm problema asta. Calendarul este ca în vara lui 2022 să avem și studiul și să avem și noul plan pentru calitatea aerului din București. După cum știți, am anunțat printr-un comunicat de presă, am avut o discuție cu Comisia Europeană pe tema celor două infringementuri deschise împotriva României pe calitatea aerului din București.
o discuție la care au participat și reprezentanți de la Ministerul de Externe, de la Ministerul Mediului, de la Agenția pentru Protecția Mediului și de la Garda de Mediu. Și acolo i-am anunțat că deschidem această licitație publică și am anunțat pe partenerii noștri din comisie de celelalte măsuri pe termen scurt și pe termen mediu pe care le-am luat sau intenționăm să le luăm. Le-am vorbit de suspendarea puzurilor de sector, le-am vorbit de, pentru că e o chestiune direct legată de mediu, pentru că vizează sute de hectare de spații verzi care ar fi devenit construibile. Le-am vorbit de recenta semnare a contractului pentru cele 100 de tramvaie și de deschiderea în viitorul foarte apropiat a licitațiilor pentru 100 de autobuze electrice și 100 de troleibuze. Am promis 40 de kilometri de linie unică pentru transportul de suprafață până la sfârșitul anului. Am vorbit de majorarea prețurilor la parcările de reședință și am promis o majorare a prețurilor pentru celelalte parcări din București. Am promis un control al salubrizării pe care îl facem în parte în momentul ăsta, al salubrizării străzilor pe care le fac primările de sector și al șantierelor de construcții, de asemenea o chestiune care se întâmplă în parte în momentul ăsta. Asta pe termen scurt, iar pe termen mediu am vorbit de proiectele pe care le-am depus pentru PNRR, cel vizând înverzirea câteva sute de hectare din București, adică plantare de copaci pe zone care au destinația de spațiu verde, dar care sunt în momentul ăsta terenuri virane, și de metroul de suprafață. Tot legat de mediu, am pus în dezbatere publică pe site-ul primăriei regulamentul pentru acele granturi de mediu, pentru ONG-urile de mediu, la care ne-am asumat în campanie și pe care le-am trecut în buget. Imediat ce trecem de dezbaterea publică, o să facem efectiv acest proiect, astfel încât ONG-urile de mediu să poată, pentru proiecte concrete cu care vin în fața noastră, să poată să acceseze banii și să-i cheltuie până la sfârșitul acestui an. O să mai am un anunț pe care o să-l fac însă după ce vă răspund la întrebări. Bună ziua, domnule primar, Andreea Gurban de la știrile Canal. De ce aveți să le transmiteți bucureștenilor care se confruntă deja de săptămâni bune cu problema căpușelor și a șobolanilor morți, cu precădere în zona militară, Izvor și de-a lungul Dâmboviței? Da, avem 3 restanțe în momentul acesta. Avem o restanță cu, cum spuneți, cu dezinsecție de ratizare, dezinfecție. Avem o restanță cu gropile și avem o restanță cu iarba din parcuri. În săptămâna următoare o să rezolvăm, să începem rezolvarea fiecăruia dintre aceste probleme. Am avut o problemă cu bugetul și am mai avut o problemă cu, adică, întârzierea aprobării bugetului și am mai avut o problemă cu faptul că aceste servicii erau prestate de companiile municipale, companiile municipale n-au fost finanțate, nu mai au oameni, utilaje, nu au ITP, deci sunt chestiuni tehnice care au făcut ca aceste chestiuni să întârzie, dar în momentul ăsta avem banii și cu mici proceduri administrative o să începem să rezolvăm aceste 3 restanțe. În ceea ce privește dezinfecția, deratizarea, după cum știți, am avut o ședință de consiliu acum 2 zile în care am aprobat planul anual. Acum trebuie ca compania municipală să ne spună dacă poate să ne îndeplinească, dacă nu o să ne ducem cu achiziție publică pe piață. Deci începe de săptămâna viitoare acest proces de dezinfecție și deratizare? Sper că da. E o chestiune care ține de, dacă compania noastră nu poate să facă, de cât de mult durează achiziția publică.
Deci, în acest caz, ar mai putea dura câteva săptămâni? Sau? Nu, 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 e o chestiune de zile. De zile. Bună ziua, Torian Necula, de la Agenția de Presă Queen News România. Domnule primar, în zona piețelor agroalimentare, parcările publice au fost transformate în parcări cu plată. Dumneavoastră susțineți această transformare a parcărilor publice în parcări cu plată, unde cetățenii trebuie să plătească orele la aceste piețe publice? De exemplu, la piața Gemeni, parcarea pieței agroalimentare a fost transformată în parcare cu plată în zona 1. Da, este o chestiune care ține de primăriile de sector care au gestiunea acestor piețe. În orice chestiune care vizează cerere și ofertă, e o chestiune care trebuie văzută de la caz la caz. Pentru că dacă ai într-o piață 15 locuri de parcare, e poate mai bine să ai un tarif de parcare, astfel încât o mașină să nu fie, să fie tentată să plece după o jumătate de oră sau după o oră și să lase pe alții. De principiu, dumneavoastră susțineți aceste transformări ale parcărilor publice în parcări private cu plată pentru cetățenii care merg la piețele agroalimentare și în zona Obor, s-au transformat în parcări cu plată și în zona Piața Gemeni, cum am spus? Adică dumneavoastră veți discuta cu primarii de sectoare pentru aceste transformări? Nu, ei au în gestiune aceste parcări, ele nu sunt private, ele sunt publice cu plată. Da, în momentul de față și, cum am spus, trebuie văzut caz cu caz dacă e bine sau nu e bine ca lucrurile astea să se întâmple. Așa, teoretic, cum am spus, dacă pui o taxă, poți să ai mai mulți oameni care beneficiază de același loc în aceeași zi. Bună ziua, Vasile Marco, Antena 3. Domnule primar, de curând directorul companiei de transport a anunțat că ar trebui majorat prețul la biletul de transport public. Susțineți ideea? Pentru moment eu am două urgențe pe care le-am transmis societății de transport public. S-au făcut ceva progrese în fiecare dintre ele. Îmi doresc ca transportul public să fie mult mai curat decât a fost până acum. Dar putea crește prețul biletului? Și s-au alocat mai mulți oameni pentru această acțiune. O să avem prin ADI-ul de transport public și controle pe care o să le facem independent de STB ca să verificăm chestiunea asta. Și al doilea lucru pe care vreau să-l facem este ca orarul să fie respectat de către fiecare din autobuze, troleibuze, tramvaie. Cred că suntem aproape. Adică progresul care s-a făcut în ultima lună a fost că softul pe care îl foloseau deja șoferii de autobuz permite în momentul ăsta pentru 90% dintre vehicule ca șoferului să-i se transmită din dispecerat dacă este înainte sau după orarul pe care îl are și cu câte minute. Deci, eu cred că suntem aproape de aceste două lucruri pe care bucureștenii și le doresc, ca transportul public să fie curat și ca el să vină la timp. După ce aceste lucruri vor fi realizate, putem să discutăm de tarif. Dar se va pune în discuție majorarea prețului? După ce aceste lucruri vor fi realizate, putem să discutăm de problemă. Anul acesta? Da, eu vreau să realizăm aceste două lucruri până în vară. Problema Radet. În continuare nu s-a plătit subvenția, sunt probleme la cei de la Radet, sau cum se cheamă acum, termoenergetica. Se rezolvă până la vară. Jumătate din București încă nu are apă caldă. Bun, sunt două probleme diferite aici. În primul rând, e vorba de subvenție. După cum știți, situația financiară a primăriei nu a fost cea mai fericită. Însă vreau să vă anunț că ne însănătoșim în ritm rapid. Și în special vreau să-i anunț pe oamenii cu care avem relații contractuale că ne ținem de cuvânt, plătim și că începem să devenim foarte serioși în relația cu ei. Da, pe partea financiară am acumulat datorii care se apropie de
care sunt în jur de 400 de milioane, datorică din partea primăriei către termoenergetica și de la termoenergetica către Elcen, numai că aceste datorii vor fi recuperate pentru că a trecut perioada de iarnă în care subvenția era foarte mare, iar noi dacă vom plăti, vom continua să plătim subvenția la același nivel lunar, între 60 și 80 de milioane de lei, cum am făcut-o până acum, acum pentru că subvenția lunară e mult mai mică, o să recuperăm. Deci asta e partea, asta e partea financiară. Pe partea tehnică, în momentul acesta, Elcenul funcționează cu două centrale și din cauza asta, deci au fost, a fost mai întâi acum două săptămâni când s-a întrerupt în mod legal, pentru că au fost trei zile calde, furnizarea căldurii, până s-a echilibrat sistemul, a durat câteva zile și acum mai sunt sincope punctuale care vin din faptul că Elcenul, care și el nu este retehnologizat, funcționează cu două ceturi din patru. Și o întrebare la care foarte mulți așteaptă răspuns. Dacă vă schimbați coafiura, v-ați certat cu frizerul, de ce nu? Da, o să haideți să facem un sondaj în rândul bucureștenilor, să vedem dacă ar trebui să mă tund. Bună ziua, domnule primar. Voiam să vă întreb despre proiectele de infrastructură mari care tot așteaptă de foarte mult timp să fie gata și stau așa, șantiere în capitală. Da. Doamna Ghica, parcarea de pe șoseaua Pantelimon, ce se întâmplă? Când încep lucrările să se și termine la un moment dat? Da. Parcarea de la Cora Pantelimon, adică lucrările funcționează prin bunăvoința constructorului care are de luat de la noi vreo 40 de milioane și așteaptă să ia. De asemenea, vor demara foarte curând lucrările la cartierul Henri Coandă, care este o obligație foarte, foarte, foarte veche a noastră. Am avut chiar ieri o întâlnire cu constructorul și acolo au fost niște întârzieri de plată din partea noastră, dar zilele următoare se va relua. În două luni sperăm să facem recepția pe lotul 1 și sper ca până la sfârșitul anului să terminăm cu apa canalizarea pe lotul 2. Pe cele două șantiere care, prelungirea Ghencea și doamna Ghica, mi-aș dori să începem cât mai repede. Și aici este o problemă financiară. Am virat ieri 10 milioane de lei către Trustul de Construcții Metropolitane, care are, e compania primăriei. Am decis să o păstrăm, printre cele care nu sunt 20, care sunt desfințate. Din păcate am avut doar 10 milioane și nu vreo 50 câte ar fi trebuit ca să chiar înceapă lucrările. O să mai alocăm bani pe 10 iunie după ce primim cotele de la stat și eu sper ca spre sfârșit de iunie să putem efectiv să începem lucrările și la prelungirea Ghencea și la doamna Ghica. În ședința de Consiliu de pe 2 iunie o să votăm proiectul de asociere cu Primăria Sectorului 2, astfel încât să putem să folosim și banii pe care i-au alocat în bugetul pe 2021 pentru doamna Ghica. Care e termenul real de finalizare la doamna Ghica? Sfârșitul anului viitor. Mai concret, în toamnă, în iarnă? Sfârșitul anului, probabil că sfârșitul toamnei, da. Și despre podul Ciurel. Ce se întâmplă cu acel proiect? Cum va continua? Nu va continua, trebuie numai să facem o analiză de trafic pe ce s-a lucrat și să facem ajustări minore. În rest, pe proiectul până în autostradă, până în șoseaua de centură, eu nu-l susțin, cum nu l-am susținut niciodată. În schimb există un proiect care este propus de Consiliul Județean Ilfov și cu care suntem de acord și cu care și Ministerul Transporturilor este de acord, pentru ca autostrada de centură să fie legată cu
autostrada de centură, deci nu șoseaua de centură, autostrada de centură, să fie legată cu mai multe intrări care să ajungă până în interiorul Bucureștiului, printre care Bulevardul Timișoara, care să fie prelungit peste centură până la autostrada de centură, și de asemenea Calea Giulești, care să fie prelungită până la șoseaua de centură. În momentul în care aceste două drumuri vor fi realizate, vom avea mai multe ieșiri din București către șoseaua de centură și către autostrada de centură, și în felul ăsta o să luăm presiunea de pe Iuliu Maniu, care, pentru care proiectul ăsta de la Ciurel vrea să rezolve. Celelalte două etape ale proiectului inițial se sting pur și simplu sau ce se întâmplă? Eu nu le susțin. Și ce se va întâmpla tehnic? Tehnic, trebuie să facem mici ajustări la podul așa cum este el, astfel încât să-l folosim în mod optim. Bună ziua, domn primar, Apostolos cu București. Vreau să mă întorc la întrebarea de mai devreme, totuși, a colegului Vasile Marcu. Sunt oameni care de două săptămâni reclamă că n-au apă caldă. Când pot să spere că vor avea apă caldă? Și de asemenea sunt șoferi care, mă rog, reclamă că își rup mașinile în gropi. Când ar putea începe astuparea acestor gropi? Da. Pe a doua întrebare legată de gropi, o să începem probabil că în cursul săptămânii viitoare. Mici intervenții au făcut cei de la administrația străzilor, dar realmente mici intervenții în perioada asta, dar în mod sistematic trebuie să folosim unul din contractele pe care ei le-au în curs și vom începe săptămâna viitoare. De asemenea, a fost o disfuncționalitate în relația dintre administrația străzilor și primăriile de sector. Eu sunt, pentru că suntem în situația financiară pe care, în care suntem, eu sunt absolut de acord ca orice primărie de sector vrea să se ocupe de reabilitare de gropi pe orice stradă din București să poată să o ia. Deci eu cred că în două luni de acum o să fim bine cu străzile. Pe chestiunea termoenergetică și apă caldă, sunt chestiuni de funcționare punctuală, de deficiențe punctuale care sunt în momentul ăsta și eu cred că vor fi rezolvate în câteva zile. Bună ziua, Atena Tognostă, Radio România Actualități. Care este situația gropii de la Glina, sau, mă rog, depozitului de deșeuri de la, nu de la Glina, pardon, de la Iridex? Știu că trebuia să se închidă chiar la Iridex. Trebuia să se închidă și unde mai ducem gunoiul și care este situația, spuneați că veți face un ADI cu primăriile de sector cu privind colectarea selectivă. Da, da, da. Pe ADI-ul privind colectarea selectivă ne-am înțeles cu primăriile de sector. Există textul statutului acestei asociații în șapte pe care o vom constitui și statutul ăsta o să-l trecem prin hotărârea de Consiliu General din 2 iunie. Iunie? Iunie, acum, săptămâna viitoare. El trebuie ca acest statut să treacă prin hotărâre de Consiliu Local în cele 6 primării de sector, dar e o formalitate pentru că, repet, ne-am înțeles cu primăriile de sector, după care să mergem în la judecătorie ca să înființăm efectiv această asociație. Deci probabil că într-o lună și jumătate din momentul ăsta asociația o să fie funcțională și în baza ei fiecare din cele 7 primării vor putea depune proiecte de finanțare pentru pe cele 100 de milioane pe care le avem în POIM pe 2014-2020. Prima întrebare era deșeul, groapa de gunoi de la Iridex. Da. După cum știți, sunt două gropi funcționale, care erau funcționale până de curând în București, Iridex și Vidra, adică Chiajna și Vidra, gestionate de Iridex și EcoSud.
Cu Iridex am încheiat. Deci în momentul de față au rămas doar chestiuni care țin de monitorizare post-închidere. Aici sunt niște obligații pe care, în fine, sunt două sau trei litigi între Iridex și noi despre cât să fie acești bani pe care o să trebuiască să-i plătim 30 de ani de acum încolo. Deci Iridex s-a închis și de acum încolo trebuie să avem grijă ca post-închidere emisiile să fie cât mai mici. În ceea ce privește depozitul de la Vidra gestionat de EcoSud, și aici sunt vreo 4-5 litigi între noi și cei de la EcoSud. Eu sper să rezolvăm amiabil și ca singurul punct de divergență este prețul cu care să se ducă gunoiul de către primăriile de sector acolo. Este o divergență între 20 de euro și 40 de euro. Există un consorțiu de avocați pe care tocmai l-am desemnat să se ocupe din partea noastră de acest diferend. În cadrul lui, cu ajutorul lor, o să facem și o nouă analiză economică. Eu sper să încheiem, să zicem, în 2-3 luni de acum, să încheiem în mod amiabil, eventual cu un arbitraj, acest diferent legat de preț, astfel încât tot ce înseamnă depozitare de gunoi în București să reintre în legalitate. Cât timp vom mai duce gunoiul la Vidra? Cât mai poate fi deschis? Și concret, când va începe colectarea selectivă și în ce fel? Da. Din ce spun cei de la Vidra, putem să mai folosim acest depozit pentru tot ce înseamnă gunoi din București, cel puțin 3 ani. La volumul pe care, de aproape 1 milion de tone pe care îl avem în momentul ăsta. Colectarea selectivă depinde de aceste pubele și toate celelalte echipamente pe care primăriile de sector trebuie să le ia cu bani din POIM imediat după ce devine operațional ADI-ul în 7 cu primăria capitală. Deci probabil începutul anului viitor. Bună ziua, Ana Maxim, Prima TV. Domnule primar, având în vedere că șeful de la compania municipală și-a dat demisia, credeți că este posibil ca igienizarea și de la Ecoigienica? Ecoigienica, cea care se ocupa de deratizare, compania, Ecoigienizare. Directorul și-a dat demisia, credeți că e posibil să fie făcută deratizarea și dezinsecția de această firmă? Și dacă se va trece pe achiziție publică, nu e un termen prea optimist, câteva zile? Da. Deci cred că șansele ca Ecoigienizare să se ocupe de, începând de săptămâna viitoare, de programul unitar de dezinsecție, de dezinfecție, de deratizare sunt sub 10% în momentul ăsta. În ceea ce privește achiziția publică pentru un nou operator, există achiziția publică clasică, care are un termen de implementare de aproximativ 3 luni, pentru că sumele la nivelul municipiului București sunt relativ mari, dar există pentru chestiuni urgente, cum este situația în care suntem, există proceduri de achiziție urgentă pe perioade limitate și probabil că ne îndreptăm către scenariul acesta. Și până la urmă, care e cel mai optimist scenariu? Pentru că sunt copii care au ajuns la spital, din păcate, mușcați de căpușe. Da. Cel mai optimist scenariu, dar asta nu înseamnă că este cel mai realist, ar fi ca compania municipală să poată să funcționeze încă de mâine și să-i dăm comandă și să realizeze. Din păcate, nu cred că e posibil. Cel mai pesimist scenariu? Nu, eu vreau să cred că într-o săptămână chiar încep tratamentele. Mulțumesc. Gata, Marina, acum am eu un moment.
Dacă puteți dezvolta puțin acest proiect privind străzile deschise, care sunt mai exact cele 7 zone și ce vă doriți cu acest proiect, dat fiind faptul că în trecut au fost șoferi deranjați de astfel de proiecte. Da, deci sunt zonele pe care le vedeți. Principal este acest ax la șosea Chiselev, Calea Victoriei, și sunt zonele adiacente, Calea Grinzei, aici mergem către Piața Romană, Piața Amzei. Aici suntem în jurul Grădinii Icoanei. Aici mergem către zona centrului vechi. Cum am spus, în primul rând vrem să, pentru că suntem încă într-o situație de pandemie, vrem să extindem spațiul public pe care bucureștenii, la care bucureștenii au acces, adică în plus de a te plimba prin parcurile pe care le avem, poți să o faci pe, în aceste zone publice, și să stimulăm acele comunități locale. Știți că există vreo 40-50 de asociații de cartier, multe în zona centrală, să, cum este cazul aici în zona Icoanei. Vrem să stimulăm ca aceste conexiuni de oameni care locuiesc în aceeași zonă să se producă și ei să aibă, să înceapă să aibă dialog între ei și mai departe să aibă propuneri concrete de colaborare cu administrația, astfel încât să avem o conexiune cu ce vor oamenii cu adevărat să facă cu orașul. Bicicliștii vor avea acces? Da, vor avea acces. Primar, dacă permiteți ultima întrebare, puteți să ne spuneți câți bani va primi Primăria Capitalei din Planul Național de Redresare și Reziliență și pe ce proiecte vor merge acești bani? Păi, după cum știți, proiectul este în curs de negociere cu Comisia Europeană. După cum știți, autoritățile locale împreună își doresc mult mai mult decât poate să acopere la nivel național acest plan. Eu mi-aș dori foarte mult finanțare pentru metroul de suprafață. Îmi doresc foarte mult finanțare pentru înverzirea zonelor din București. Îmi doresc finanțare pentru un proiect emblemă care poate să devină un proiect emblemă al Bucureștiului, Dâmbovița, axă creativă a orașului. Pe partea de infrastructură avem nevoie de 350 de milioane de euro ca să terminăm reabilitarea celor 50 de kilometri linie de tramvai care au rămas nereabilitate. O să vedem dacă pentru această finanțare o să mergem către, o să avem deschisă calea PNRR-ului sau o să avem deschisă calea fondurilor europene normale pe exercițiul 2021-2027. Sunt aceste proiecte sau care dintre ele sunt ajunse la un grad de maturitate suficient ca să poată fi într-adevăr finanțate? Că aici e problema. Da. Din păcate, după cum știți, nu am găsit... Aici e vorba de o continuitate a administrației și nu am găsit mari proiecte când am deschis ușa acestei instituții. Din fericire, pentru reabilitarea liniilor de tramvai avem specialiști în STP care au mai făcut și știu să facă studii de fezabilitate. Pentru proiectul care vizează reabilitarea infrastructurii de tren, astfel încât să putem să folosim infrastructura CFR pentru metrou de suprafață, Ministerul Transporturilor a început demersurile încă de cam un an și jumătate. Pentru achiziția de
material rulant e foarte simplu să o facem, deci chiar dacă nu există în acest moment studii de fezabilitate pentru unele din proiectele pe care vrem să le finanțăm, nu suntem departe. Ok, dacă nu mai sunt întrebări, vreau să vă aduc aminte că am promis în campanie un lucru foarte firesc. Am spus că această instituție aparține bucureștenilor și scopul ei este să-i deservească, că nu este normal ca ușa din spatele meu să fie folosită odată la două luni cu un covor roșu pentru diverse evenimente, iar bucureștenii să intre pe intrările meschine care sunt în stânga și în dreapta clădirii. În momentul în care am preluat mandatul, a existat o creștere mare a numărului de cazuri de coronavirus și am considerat că nu e oportun să dăm acest semnal de deschidere, dimpotrivă să dăm semnalul către bucureșteni că trebuie să reducă interacțiunile și să încerce să interacționeze inclusiv cu Primăria Capitalei pe căi electronice. Am spus atunci că vom deschide ușa din fața primăriei în momentul în care vom avea sub 100 de cazuri de coronavirus în București pe zi. Suntem în această situație și sunt foarte fericit în această zi, în acest moment, să deschidem ușa din față a primăriei și să le spunem bucureștenilor că din acest moment vor intra în primăria lor pe ușa din față, așa cum face orice proprietar. Haideți! Haideți.